Bună ziua și bun găsit! Ne aflăm la Cascada Urlătoare. Cascada Urlătoare este foarte puternică și are peste 15 metri înălțime. Cascada Urlătoare este una din cele mai cunoscute cascade din toată România. Pentru a ajunge aici va trebui să parcurgeți o drumeție de maximum o oră. De asemenea, și cei mici pot veni aici fără frică. Cascada Urlătoare se află la poalele munților Bucegi. Și vă recomand și vouă să veniți. Eu sunt Natalia Maria Prădănescu. Numai bine, pe curând!